Haideți să deschidem Bibliile la Isaia, capitolul 53. Vreau să citesc 9 versete. De la 1 la 9. Isaia 53, începând cu primul verset. E un pasaj foarte cunoscut. De astăzi, cu ajutorul Duhului Sfânt, dar vreau un pic să îl detaliem și să ne vorbească Dumnezeu la fiecare. Iar pe urmă, cu ajutorul Duhului Sfânt, să ne putem împărtăși eliberați. Cine a crezut în ceea ce ni se vestise? Întreba prorocul. Cine a cunoscut brațul Domnului din vremea aceea? El, adică Iisus, a crescut înaintea lui Dumnezeu ca o odrasă slabă. Ca un lăstar care iese într-un pământ uscat. Pentru că în vremea aceea nu se vestea Evanghelia și pământul era uscat. N-avea nici frumusețe, nici strălucire ca să ne atragă privirile. Deși era Fiul de Dumnezeu, nu atrăgea privirea cu nimic. Înfățișarea Lui nu avea nimic care să ne placă. Disprețuit și părăsit de oameni, era un om al durerii, era obișnuit cu suferința. Așa de disprețuit, că îți întorceai fața de la El. Și noi nu L-am băgat în seamă. Totuși, El suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. Dar noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar El, de fapt, era străpuns pentru păcatele noastre, era zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El. Prin rănile Lui, noi suntem dămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul Lui. Dar Domnul a făcut să cadă asupra Lui nelegiuirea noastră a tuturor. Când a fost chinuit și a suprit, n-a deschis gura deloc. Ca un miel pe care îl duci la măcelărie, ca o oaie mută înaintea celor care o tund, n-a deschis gura. El a fost luat prin apăsare și judecată. Dar cine din cei de pe vremea Lui a crezut că El fusese șters de pe pământul celor vii și lovit de moarte pentru păcatele poporului meu? Groapa Lui a fost pusă între cei răi și mormântul Lui la un loc cu cel bogat. Măcar că nu săvârșise nicio nelegiuire și nu se găsise niciun vicleșug în gura Lui. Amin. Haideți să ocupăm locul. Doresc din toată inima bunul Dumnezeu din cer să ne binecuvânteze pe toți. Amin. Mă bucur după multă vreme să revăd solistele voastre aici, pe Gianina, pe Silvia. Ne-am mai întâlnit la o evangelizare. Doresc din Dumnezeu din cer să vă binecuvânteze. Amin. Dar nu numai pe voi, pe toți. Sunteți un grup minunat aici. Vorbeam cu Ovidiu. De multă vreme am planificat noi ziua asta și am zis, dacă ne ține Dumnezeu cu viață, chiar vreau să ne bucurăm la Moisei. Și văd că Dumnezeu a pregătit toate lucrurile în așa fel încât să fim în prezența Lui, să ne bucurăm. Și Dumnezeu din cer îi mulțumim că a hotărât în dimineața asta să fie prezent în locul acesta. Amin. O spunem prin credință, pentru că credem că suntem mai mulți de 2 sau 3 care au venit în numele Lui. Amin. Și acolo unde sunt 2 sau 3, minim 2 sau 3, în numele Lui adunați, Dumnezeu se coboară. Amin. Zicea fratele, nu știu, Oti, aici cum te cheamă? Oti. La timpul de rugăciune, mărturia lui scurt, cum a intrat în casa lui Dumnezeu, a rămas. Și s-a pocăit. Așa am văzut și eu. Și vreau să vă spun cum mulți dintre oamenii ăștia care vin din lume se întâmplă o pildă care a lăsat-o Hristos. Știți, la un moment dat Hristos, după ce făcea semne și minuni, la un moment dat ispitit de niște farisei și vin fariseile și zic ei, numai prin metoda de adresare ispiteau pe Hristos. Bunul învățător. Ei nu credeau deloc în El. Dar îl lingușeau așa, bunul învățător. Te întrebăm și noi, zice, cu ce putere faci tu minunile care le faci? Dar Iisus, care știa că de fapt e ispitit, se uită la ei și zice, o să vă răspund. Clar că vă răspund, zice, că nu mă ferez de întrebări, pentru că nu există vicleșug în mine. Dar mai întâi, zice, vreau să răspundeți voi la o întrebare. După ce răspundeți voi la o întrebare, zice, vă și dau răspunsul pe loc. Care e întrebare? Zice, botezul lui Ioan. De unde venea? De la oameni sau de la Dumnezeu? Ce nu mă împic? Sfat frăsesc. Farisei. Ce răspundem? Mă zice, dacă răspundem că de la oameni, că nu moară oameni. Că oamenii vedeau în Ioan un proroc.
Dacă răspunde de la Dumnezeu, cu siguranță că ăsta ne va întreba. Și atunci de ce nu v-ați botezat? Ce răspunde? Nu zice nimic. Că nu-i prima dată când tăcem, zice, tăcem și acum. Că am văzut că s-a citit la timpul de rugăciune, când o zis, ce este mai ușor sau ce mai bine să-ți faci unui om în ziua de sabat? Să-l lași așa sau să-i faci un bine? Ce-o răspunzi ei? Nimic. Ce nu spune nimic. Nu știm. Ce nu știm de unde venea botezul? Serios, ce nu știți? Nu. Bă, zice, nici eu nu vă răspund. Dar, zice Iisus, vă dau o pildă scurtă. Și din pilda asta, zice Iisus, șochează oricum. Din pilda asta vreau să înțelegeți. Curbele, vameșii, interlopii, jmecherii, ăștia de la schimb valutar, mincinoșii, toți ăștia vor intra în Împărăția Dumnezeu înaintea voastră. Dar zice, prima dată ascultați pilda. Un om avea doi fii. Și omul ăsta avea o vie. Și la un moment dat, la ora 8, îi sună alarma și se trezește copilul, primul, și zice tata, nu vrei să lucrezi în via mea? Și zice fiul, fai, tata. Păi de-abia m-a așteptat să facă ziua. Păi tu s-a mi pregătită, de-abia m-a așteptat. Zice, tu nu trebuie decât să te uiți pe geam, să vezi cum sară în urma mea frunzele, zice, când începi să tai frunzele acolo mie. Așa ceva n-ai văzut. Și de-abia m-a așteptat. Zice, când o sunat alarma, zice, cu zâmbetul pe buze m-am trezit să mă duc să lucrez în vie. Și zice Iisus, și ăsta trusa se duce, numai că înainte să intre vie, îi sună telefonul. Unde ești? Bă, mă duc să lucrez în vie. Hai, bă, omule, mă duc să fie aici toți la o pizza, la o pizza aici. Hai, dar mă, stai la o poveste cu noi. Hai că e vreme să lucrez via. No, bun, zice, hai că vin. Își lasă trusa și se duce cu prieteni la pizza. Se trezește al doilea, la 12. Că așa se trezește, ce nu interesant. Se trezește la 12. Și zice tata, n-ai lăsat să lucrez în via mea? Și zice copilul, bă, om, e via ta. Ce treabă mă cu via ta? Du-te lucrezi via, ți-o trebuie vie, du-te lucrezi via. Nu mă pune pe mine să-ți lucrez o via, că am alte treburi, am o combinație, am alte chestii, am și făcut de bani, am de... Lasă-mă cu via ta, du-te lucrezi dacă stai, bagă-ți oameni, nu mă pune pe mine. Și ăsta se duce supărat și trântește ușa la bătrân în față. Și pleacă. Mă că zice, se uită tata pe geam și îl vede că ăsta, oie, se duce pe drumul care duce la bar. Numai că se oprește, se uită spre casă, se uită spre vie, se uită spre grajd, se duce în grajd, își ia trusa, nu zice la nimeni nimic, își ia trusa și se duce așa încet în vie și începe să lucre. Și zice Iisus, vă întreb, de care credeți că s-a bucurat tata? Zice ăștia, păi de-al doilea. Păi de-al doilea, care a comentat, care a trântit ușa, care a zis, nu! Și totul s-a dus. Înțelegeți voi pilda asta, zice Iisus? Nu. Păi de-aia vă spun că șmecheri, curvele, interlopii, oamenii ăștia răi ai lumii, vor merge înaintea voastră în Împărăția Lui Dumnezeu. Stai să vă spun cum e pilda asta. Voi sunteți aia primii. Și noi, pocăiți, de multe o să mai aprimi oameni. Ascultați-vă. Fraților, trebuie să ne oprim din bârfă. Cum să nu, zice. Cum, omule, mă, dar noi ne oprim din bârfă. De asta vom hotărâți ne oprim din bârfă. Cât de ține? O oră, maxim. Fraților, trebuie să încetăm cu furatul. Dar cum, omule, mă? Bă, cine mai fură, merg în ea. Trebuie să ne oprim din furat. Amin? Și noi zicem, amin? Până la prima factură. Fraților, trebuie să ne schimbăm viața. Amin, trebuie să ne schimbăm viața. Noi vom merge în iad cu aminul nostru. Pentru că vorbim, dar nu facem. Nu trecem la împlinire. În schimb, este altă categorie de oameni. Bă, vrei să te pocăiești? Bă, tu ești nebun. Lasă-mă, mă, cu pocăința voastră. Eu n-am vreme de pocăință, n-am vreme de a. Nu-mi trebuie. Lăsați-mă cu biserica. N-am chef. Nu vreau. Și toată viața el spune nu, nu, nu. Dar vine un moment în viața lui în care omul ăsta vine la o evanghelizare. El nu știe cum s-a trezit acolo. Poate că de obrazul cineva, poate că se botează socul său. Bă, zice, să dau bine și eu să vin acolo. Poate să botează mamă sau poate să botează ceva din familie. Poate e binecuvântarea la un copilaș. Dintr-o anumită împrejurare, omul ăsta se trezește în vie. Și stă acolo. Și pe ultima bancă. Și nu ține capul sus, stă cu capul plecat. Și ascultă și stă. Dar prima dată vine așa, zice, nu mă interesează ce se întâmplă acolo, vin numai ca gest. Vin numai să-mi omor conștiința. Vin să mă încomenteze socra, socul, părinții. Vin să fiu acolo, dar nu mă interesează ce fac ei. Numai că în timpul unei cântări, inima nu e atinsă. În timpul celei de-a doua cântări,
Inima lui e străpunsă, după aia vine un îndemn, după aia vine predica, în timpul predicii, inima lui e în sus, își vede starea. Și la sfârșitul predicii, omul ăsta vine aici în față și zice, eu nu mai plec de aici, fără o trusă de scule, pentru că vreau să lucrez în via lui Dumnezeu. Amin. Asta e pocăință. Și te trezești că iau microfonul oameni care altă dată să n-audă de biserică. Te trezești că vin în față oameni care altă dată te înșelau zâmbind. Te trezești că Dumnezeu își formează o armată din oameni de ăștia? Te gândești la chestia asta? Da, știi de ce? Pentru că noi ăștia care s-au născut în familie de pocăi nu vor. Nu mă vorbesc. N-au drag, n-au pasiune, nu simt chestia asta. O fac forțat, pentru că dacă nu o fac, rezervorul la motorină se duce în jos. Și zice, tata, dacă nu vin, nu-ți mai bag motorină. Și atunci vine, că n-are ce face. Dar unul de ăsta care știe ce i-a iertat Dumnezeu în viața lui, care se uită în oglinda retrovizoarea vieții și vede de unde l-a smuls Dumnezeu, ăsta vine pe jos la biserică, vrea să se întâlnească cu Cel care a făcut o viață nouă. Amin. Și astăzi eu sunt unul din noi, care am zis, nu, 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 lăsați-vă. Dacă mergeți în biserică să întrebați în zona gării, cine am fost eu, veți afla multe. Dar, de 14 ani de zile mi s-a pierdut firul. Pentru că am un Dumnezeu care m-a smuls. Și cum se vorbea aici, nu eu l-am ales. Niciodată nu m-am gândit la el. Dar a venit un moment în viața asta în care Dumnezeu a pus mâna pe mine. Și a zis, te-am ales din pântecele mamei tale. Și astăzi sunt aici și astăzi vorbesc despre acest Dumnezeu plin de milă, plin de bunătate, plin de dragoste. Amin. Care nu numai că ne-a ales, dar avem un Dumnezeu care a murit pentru noi oameni. Amin. Și vreau să vorbesc în dimineața asta despre această minunată cină. Cum am ajuns noi la cină? Cum s-a ajuns la cină? De ce a trebuit să moară Hristos? Vreau să vorbesc cu tine despre toată lucrarea asta mântuirii, o lucrare extraordinară. La început, Dumnezeu, când a făcut omul, dacă Dumnezeu a dorit ceva, a dorit să aibă o relație de tată-fiu. N-a dorit să aibă o relație de polițist și de infractor, cum ne gândim noi. Că mulți îl vedem pe Dumnezeu cu o botă în mână. Ce mă, te-a lovit Dumnezeu într-o zi. Oameni buni, Dumnezeu în primul rând e Tatăl. E Tatăl. Și dacă se întâmplă ca Dumnezeu să te lovească, Dumnezeu te lovește ca un tată. Și eu am copii. Și-s aici. Și eu niciodată nu-i lovesc cu mânie. Îi lovesc să-i corectez. Îi lovesc pentru că văd în ei niște chestii. Îi lovesc pentru că le trasez niște limite. Niște limite. Ca să înțeleagă când îți mar să nu devină niște vagabonzi. De aia le trasez niște limite. Dar nu le trasez pentru că eu sunt autoritar în casă și mie îmi plac lucrurile astea să le fac. Nu! O fac din dragoste pentru ei. E bine, în momentul în care Dumnezeu trasează niște limite și noi când vrem să trecem limita, s-ar putea să ne scutere un pic. Dar ne scutere pentru binele nostru. Și de aia Dumnezeu a lăsat legile astea și a spus, păstrați legile, alegeți viața, a zice Dumnezeu, îți spun înainte viața și moartea, binecuvântarea și blestemul. Alege viața, omule! Alege legile astea care îți dau viața ca să trăiești. Și noi, dacă le alegem, atragem peste noi binecuvântarea. Ei bine, oamenii din vechime au început să se depărteze de legile astea. Au început să facă fiecare ce vrea. Și atunci, dreptatea lui Dumnezeu a cerut ca omul să plătească. A cerut ca păcatele să fie plătite. Și atunci Dumnezeu a spus așa, bun, voi smulge din mijlocul poporului un om. Omul acesta se va numi preot. Pe omul acesta voi pune deoparte. Ăsta n-are voie la plajă, ăsta n-are voie la fotbal, ăsta n-are voie în pizzerii, ăsta n-are voie în niciun loc. Ăsta va sta toată viața lui aici, în prezența mea, în cortul întâlnirii. Va fi pus deoparte. Pentru că eu mă voi descoperi lui și voi vorbi lui. El va fi un mijlocitor între popor și mine. Și oamenii când vor păcătui, asta era o lege, când păcătuiau oamenii, oamenii trebuia să meargă în ograda lor. Să se uită în ograda lor, la animalele lor. Și zice Dumnezeu, animalul ăla pe care îl iubești cel mai mult, că orice avem în ogradele noastre, tot e de vânzat. Știți asta? Tot are un preț. Și dacă vine cineva și îți dă triplu, spui, da, mă, gata, da, da, mai sunt, doar mai fată, mă, că mai face. Dar este câte un animal, câteodată, atât de fain, și spui, bă, ăsta nu e vânzat, ăsta nu vânzat. A zis Dumnezeu, ăla, ăla care spui, n-are preț. Ăla mi-l iei, zice Dumnezeu, îl pui după cap, dacă e mai mic, dacă e mai mare, îl tragi. Și l-a dus la altar. Și omul trebuia să vină cu animalul și să-l aducă la altar în prezența preotului. Și preotul spunea, spune, ce ai făcut? Ce te pasă? În momentul în care omul își mărturisea păcatele,
Omul trebuia să stea cu mâinile asupra animalului. Asta era legea. Punea mâinile asupra animalului și spunea: m-am bătut, am curvit și am fumat. În momentul în care omul vorbea cu gura, mâinile erau peste animal, tot ceea ce vorbea se transfera asupra animalului. Și animalul ăla devenea vinovat. Preotul scotea cuțitul și îl junghea acolo. Pentru că animalul ăla a devenit vinovat. Iar omul, spunând lucrurile astea, a devenit nevinovat, s-a mărturisit. Și tot ce a fost rău din el a plecat asupra animalului. Dar cineva trebuia să moară. Și Dumnezeu s-a gândit așa. Bă, când omul se va întoarce acasă cu pantofii lui plini de sânge și cu pantalonii lui plini de sânge, se va duce și va avea așa o remușcare. Știi, bă, din cauza mea a trebuit să moară cineva nevinovat. Eu nu mai păcătuiesc. Numai că la noi, la români, câți ne orice minune? 3 zile, nu? Că se întâmplă să moară Moisei, un copil la 17 ani. E doriu în Moisei. E doriu. Să iau votări în noi. Hai din. Să vezi pe tineri, lângă Coșciuc, acolo, când se uită. Gata, s-o termina cu aia, s-o termina cu aia, șterge numele din telefon, de-a lui fete, din mesaj, șterge la ăla, nu mai vorbesc cu nimeni, gata, mă pocăiesc, mă întorc, puteam să fiu eu în locul lui, nu sunt, îi un har, gata, mă pocăiesc, cât îl ține? O săptămână. După o săptămână vede că e bine, e sănătos și își reia viața. E bine, așa au făcut oamenii. Au început să aducă animale după animale, animale după animale. Și la un moment dat Dumnezeu s-a nervat, a zis Dumnezeu: nu-mi trebuie mie sângele taurilor, nu-mi trebuie sângele miseilor, eu am nevoie de o inimă curată din partea voastră. Eu am făcut lucrul ăsta ca voi să rămâne străpunși, că din cauza voastră trebuie să moară cineva, dar văd că n-are niciun efect. Și dreptatea lui Dumnezeu cerea ca omul, sufletul care păcătuiește, sufletul acela să plătească. Trebuia să moară un om. Se cerea jertfă omenească, pentru că oamenii păcătuiau. Și atunci a făcut Dumnezeu un sfat în cer. Și zice Biblia, la acel sfat în cer a zis Dumnezeu așa: cine dintre voi va merge să răscumpere pe om? Cine dintre voi se va coborâ din cer, va duce o viață sfântă de neprihănire, va lua asupra lui toate păcatele lumii întregi și va muri lăsând omenirea liberă. Pentru că păcatele atârnau foarte greu asupra noastră. Atârnând foarte greu asupra noastră, oamenii se îmbolnăveau, pentru că nu ne îmbolnăvim din cauza medicamentelor sau alimentației. Nu ne îmbolnăvim din cauza păcatelor oamenilor. Noi ne îmbolnăvim din cauza păcatelor, intrăm în depresie din cauza păcatelor, suntem atacați de duhuri din cauza păcatelor, că oricine se mărturisește și se lasă, capătă propășire. Omul acela umblă din putere în putere. Noi nu mai umblăm din putere în putere, pentru că niște străine mănâncă puterea și nu suntem în stare să ne mărturisim și să ne lăsăm de lucrurile astea. Ei bine, asupra omenirii apăsa păcatele acestea. Și Dumnezeu a spus: cine va merge să trăiască o viață sfântă, să ia asupra lui toate păcatele lumii întregi, astfel oamenii să devină liberi. Cine să meargă? Că nu era ușoară chestia asta. Și de ce nu era ușoară? Trebuia să vină pe pământul ăsta. Poate nu v-ați gândit la asta niciodată. Dar cine venea pe pământul ăsta să ne răscumpere? Dacă era biruit de Satan, ăla se ducea în iad. Pentru că trebuia să ducă o luptă corp la corp cu Satan. Ăla nu vine numai să trăiască o viață sfântă, să moară și atât. Ăla trebuia să lupte toată viața lui pe pământul ăsta, el trebuia să lupte împotriva împărăției întunericului. Și dacă era biruit, nu mai era sfânt. Dacă nu mai era sfânt, nu mai avea ce să caute în cer. Era o miză foarte mare la mijloc. Și zice Dumnezeu: cine dintre voi va merge să răscumpere pe om? Avram, te duci? Nu, zice. Eu era să-mi sacrific fiul, mie mi-a fost greu, când am fost pe pământ, eu am dus așa, nu, gata, zice, eu m-am câștigat aici, să aici, slavă ție, Doamne, gata, nu mă duc. Moise, te duci? Nu, zice. Nu știu ce e omul. Ăla a vrut să mă omoare de atâta ori. Prin pustie, 40 de ani, de câte ori să-mi iei gâtul? Nu, mă duc, gata, lasă, eu să aici. Dar cine va merge între voi să răspundere pe omul? Și s-a făcut o liniște mare. Și în liniștea mare, spune Biblia, de la masă se dă un scaun în spate și se ridică Fiul lui Dumnezeu, Iisus. Și zice: Tată, în surul cărții se scrie despre mine. Eu vreau să mă duc să fac voia ta. Numai că, zice, unul din bătrânii din cer, Buda,
Cum să meargă împăratul slavei? Să se coboare în mijlocul lor, pentru că ăștia se sperie și când văd un înger. Plin de sfințenie, îmbrăcat în strălucire. Cum te vei raporta tu la oameni? Dar zice Dumnezeu, nu am un plan de săvârșit de data asta. Și la un moment dat, într-o noapte, o tânără fecioară pe nume Maria, zice Biblia, primește vizita unui înger. Și clar, se sperie femeia, și zice îngerul, nu te teme, Mario, vii să-ți aduc o veste extraordinară. Iată că vei rămâne însărcinat. Și vei naște un fiu. Și când aude Maria lucrul ăsta, zice, stai un pic. Eu știu, da, e fain ce spui tu, doar că eu nu cunosc bărbat. Eu nu-s măritatul, zice. Eu știu că ca să rămâi însărcinat, ai nevoie de un bărbat. Și zice îngerul, nu, nu ai nevoie de un bărbat la sarcina asta, nu ai nevoie de niciun bărbat. Pentru că cel ce se vrea în tine nu e un om oarecare, este Fiul lui Dumnezeu. Și în noaptea asta, Duhul lui Dumnezeu te va preaumbri, puterea celui preanalt va veni peste tine și vei rămâne însărcinată de la Duhul Sfânt. Pentru că cel ce se va naște din tine este chiar Dumnezeu. Și vei pune numele Iisus Hristos, Domnul. Și uite așa, într-o iesle, se naște împăratul slavei. Auzi? N-avea nimic să ne atragă privirile. Fiul lui Dumnezeu să se nască într-o iesle? Păi dacă ai fi tu fiul de primar, te-ai naște, nu în iesle, dacă mai exagerăm în iesle, te-ai naște într-o casă normală? Te-ai naște tu la spitalul județean? Numai să fii fiul de primar. Unde te-ai naște? Ce buchete ar fi pe lângă tine? Câte like-uri ar fi? Toți să te vadă. Cum? Ce? Minunea s-a născut. E bine, la nașterea lui Iisus Hristos, nu a fost nimeni să-i facă cu telefonul live. Dar s-au coborât îngerii și-au cu ei. Și-au zis, bucurați-vă! Bucurați-vă că astăzi s-a născut un Mântuitor în cetatea lui David! Iisus Hristos Domnul s-a născut! Când au auzit lumea, s-a dus pe palat. O, păi s-a născut în palat, că de-aia e fiul din palat, s-a născut în palat. Numai că Irodul zice, ce? Ce rege? Nu s-a născut nimeni. Niciun rege nu s-a născut. Păi cum? Dar unde? Cum? Ce? Într-o iesle s-a născut. Eu sincer vă spun, m-am tot gândit. Păi de ce să te naști într-o iesle? Ca fiul de împărat. Mă, măcar într-o casă. Putea să se nască într-o casă Hristos? Putea să nască într-un palat. Dar într-o casă nu zic. Numai că n-am înțeles multă vreme. De ce s-a născut într-o iesle? Noi spunem că din cauza smereniei. E bună și asta. Dar este ceva mai mult de atât. El s-a născut într-o iesle din cauza faptului că n-a venit în lumea noastră ca împărat. Pentru că El e împăratul împăraților din veșnicie în veșnicie. El n-a venit în lumea noastră ca Domn. Pentru că El e Domnul Domnilor din veșnicie în veșnicie. El a venit în lumea noastră ca miel. De-aia Ioan Botezătorul a zis, când a văzut pe râul Iordan, ce-a zis? Iată Fiul lui Dumnezeu! Iată mielul lui Dumnezeu! Și unde să las miei? Unde să nasc miei? În graft. Hristos a venit în mod profetic, ca miel al lui Dumnezeu. Ca un miel care trebuia jertfit. Și s-a născut în graft. Și tânărul acesta, pe nume Iisus, a început să ducă o viață evlavioasă. O viață în care să asculte de Cuvântul lui Dumnezeu și de părinți. A învățat să asculte. A învățat, s-a disciplinat. A învățat să vină la biserică. A învățat să se roage. Pentru că era el Fiul lui Dumnezeu, dar era Fiul omului, era limitat. Trăia într-o vreme în care el nu mai trăit ca Fiul al omului. A simțit ce n-a simțit niciodată. Durere. El n-a simțit durere fiind Dumnezeu. A simțit senzația de somn. N-a simțit asta. A simțit senzația de foame. Asta cel n-a simțit-o. A venit să ne înțeleagă pe noi ca oameni și dintr-o dată cel care n-are margini, care n-are început, n-are sfârșit, s-a făcut om. Și a trebuit să învețe să trăiască ca și om. Și la vârsta de 12 ani, zice Biblia, el era în templu. Și predica Evanghelia. La vârsta de 30 de ani, zice Biblia, la Iordan, să se boteze. Aici îmi place, la Iordan, zice Biblia. Ioan Botezătorul boteza el. Și la un moment dat se coboară Dumnezeu și spune, Ioane, într-una din aceste zile va intra în apa botezului fiul meu. Să vedeți, zice, Doamne, dar cum îl voi cunoaște? Bă, serios? Adică să nu-l cunoaște doi pe Fiul lui Dumnezeu? Adică să n-ai pe el o haină de aia mai dungată în care să se știe? Bă, dar totuși ce lecție de smerenie ne dă Hristos, oameni buni. Fiul de Dumnezeu
Și totuși să nu se bată cu pumnii în piept și să spună ce? Să nu aibă o haină mai specială care să atragă privirile. Să aibă una mai sclipicioasă, să nu te pot uita la ea. Și zice Ioan, pune întrebarea. Cum îl voi cunoaște? Că nu-l cunosc. Nu s-a lăudat, nu s-a făcut autocunoscut. Cum îl voi cunoaște? Zice Dumnezeu, acela peste care se va coborî Duhul Sfânt, Duhul meu, în chip de porumbel, acela este. Și în apa Iordanului, în șir indian, vineau oamenii la botez. Pentru ce vrei să te botezi? Zice, mai fumez încă. Și păi vreau să mă las de țigările astea. Bun, te botez pe iertarea păcatului. Du-te și fie eliberat. Pentru ce vrei să te botezi? Păi zice, mai înjur, mă scapă gura. Bun, și aș vrea să termin o dată cu jurăturile astea, să vorbesc și eu ca un... Bun, te botez pe iertarea păcatului. Du-te și nu mai înjura, fie eliberat. Pentru ce vrei să te botezi? Zice, mai bat nevasta, am un duc de iuțime, mai așa. Și vreau să fiu calm, nu mai vreau să fiu așa. Bun, te botez pe iertarea păcatului. Du-te! Și rând pe rând treceau oameni. Și la un moment dat, Biblia spune, față în față cu Ioan Botezătorul, Iisus Hristos. Și din nou relatează Biblia, zice Ioan, eu nu-l cunoșteam. Mă uitam la el, doar că dintr-o dată, soarele ăsta care e pe cer, gândiți-vă voi, soarele care e pe cer, care nu te pot uita la el, a început parcă să pălească, parcă a început să se stingă. Că așa o lumină puternică a venit peste Iisus Hristos. Și din cer de la Dumnezeu, zice Ioan, am văzut coborându-se porumbelul. Și atunci am știut. Am căzut în genunchi, zice Ioan, și am zis, tu vii la mine la botez? Păi nu sunt vrednic să te zleg în cânsărintea, zice. Și tu vii la mine la botez? Păi tu n-ai nevoie de botez. Tu ai fumat? Tu ai curvit? Nu. Te-ai bătut? Nu. Minți? Nu. Păi tu n-ai nevoie de botez. Aici e smeretarea păcatelor. Și zice Iisus, știu că n-am nevoie de botez. Dar trebuie să facem tot ce este scris. Aleluia. Și l-am botezat în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Aleluia. Și de acolo Hristos a început lucrarea lui mesianică, în care a început să vorbească despre nouă împărăție. A început să vorbească despre mântuire, despre salvare. A început să dea oamenilor speranță, nădejde. A început să vină să spună, există iertare de păcate. Ei bine, dar lucrul ăsta nu prea a plăcut preoții. Pentru că, în primul rând, și la preoți, le cam scădea corectile. Că veneau oamenii la biserică tot mai puțin. Tot mai puțin erau în biserică și tot mai mulți erau afară. Tot mai puțin veneau la slujbe și tot mai mulți erau în câmp, unde predica Hristos. Și preoții au început să vadă lucrul ăsta. Dar ce se întâmplă? Zice, tot mai puțin bani, tot mai puțin bani. Păi zice, da, părinte, tu nu realizezi? Bisericile zgoale, zice, oamenii nu mai vin la slujbe. Păi unde-s? Păi se duc după Hristos. Hristos predică altfel. Are altă vorbire. El are o vorbire plină de putere, zice. Și nu numai atât. În urma lui rămân semne și minuni. Aleluia. Și atunci și preotul a început să-l urmărească. Să vadă ce, cum. Crezând că la un moment dat o să poată să-l prindă cu ceva și să scape de el. Cum s-o citi la timpul de rugăciune. Vroiau să-l piardă. Adică să o omoare. Bă, trebuie să scăpăm de omul ăsta. Asta e un pericol pentru sistemul nostru. Pentru cultul nostru. Asta e un pericol. Trebuie să scăpăm de el. Și începeau în fiecare zi să-l urmărească, să-l urmărească, să-l urmărească. Ce face? Cum face? Întrebări, ispitiri, putare, să-l prindă, capcană. Numai că pe un om sincer, e cum să-l prinzi? Pentru că el nu-i cu două fețe. El umblă cu tine, zice ceva și când la altul zice altceva despre tine. Nu e așa. El ce vorbește aici, vorbește afară, vorbește în pădure, vorbește în munte, vorbește în apă. Un om sincer, n-ai cum să-l prinzi cu lucrurile astea. Dar fariseii se gândeau că el e ca și ei. Cu două fețe. Zice, mă, undeva, prindem noi cu ceva. Și om ce pus să-l urmărească, să-l urmărească. Și-a văzut că, într-adevăr, face semne minuni. Nu avea ce să comentez. Doar că ei opneau în ei, dar n-avea ce să comentez. Pentru că erau semne vădite, erau lucruri extraordinare. Oamenii, zice Biblia, se mirau și spuneau, s-a coborât Dumnezeu cu mare putere în mijlocul nostru. Dar gândiți-vă voi ce era omul ăsta în Iisus Hristos. Și îmi place un lucru extraordinar. Unii din ucenicii lui Ioan au început să-l urmărească și ei. Și au văzut ce face. Și la un moment dat oamenii ăștia se întorc la Ioan Botezătorul la Iordan. Ioan Botezătorul la Iordan. Și vin ucenicii lui Ioan. Învățătorul, zice. Nu-ți vine să crezi. Ce mă zicea? Iisus! Predică mai bine ca tine! Face semne și minuni cum n-ai făcut tu. Și mult mai mulți oameni îl urmăresc pe Iisus ăsta. Vino să vedem un pic despre ce e vorba, că tu altfel știi să vorbești cu El.
E bine, dacă Ioan era unul dintre mulți care astăzi ne conduc. Știți ce zice Ioan? Cine, mă, Iisus, mă? Bă, dar vă știți cine e Iisus? Bă, măcar vă știți că ăsta n-are tată? Știți asta? Știți că măsa s-a căsătorit gravidă? Știți? Ha? Da, știu. Vă spun eu. Pentru că mare lucru, ascultați-mă, mare lucru în ziua de astăzi, mare lucru, un păstor să se bucure de unul care crește lângă el. Aleluia. Mare lucru. Mare lucru. Să lași să crească. Să nu te trezești cu o scropitoare cu apă sărată de cu stop. Gata. Te spune Domnul că deja oamenii încep să plângă despre tine că tu bagi zecile din ei. Gata. Nu ni trebuie plac lucrurile astea. Dar auziți-vă, eu am botezător. Ăștia s-au așteptat ca eu am botezător să se ridice? Stop! Mergem să vedem! Numai că eu am botezător, zice, stai jos, stai jos. Bun, zice, stai jos, dar zic ce e făcut. Nu e făcut nimic. Păi cum? A sosit momentul ca eu să mă micșorez și el să crească. Aveți ce faci din Biblia. Și atunci, de cine rode când cineva crește lângă noi? De ce ne îmbolnăvim când cineva crește lângă noi? De ce ne vine să facem tot felul de povești prin ascuns când cineva crește? Oameni buni, faptul că cineva crește, nu crește el că așa merită el să crească. Crește pentru că vrea Dumnezeu să-l crească, are ceva special cu el. Amin. Nu te temi tu că vei lupta împotriva lui Dumnezeu, ocărând pe unul care crește. Cine suntem noi, oameni buni, să băgăm de vină unul care Dumnezeu vrea să-l crească? Știți că în pilda talanților, asta mă uimește extraordinar. În pilda talanților, Dumnezeu zice, unul a dat 1, 1, 3, 1, 5, 1, 7, 1, 9, 1, 10, 1, 20. Nu spune Biblia și nu spune Iisus în pilda aia că ei au început să-și dea în cap să-și fure talanții. Și noi de ce facem lucrul ăsta? Noi de ce dacă nu-i folosim mai tare, ne apucăm să vorbim bârfe și strâmbe despre el? Dacă unul cântă mai cu har, lasă-mă, mă dă pas, că știu eu cine e ăla. Ce știi tu cine e ăla? Ce știi tu din ce zbuciu vine ăla? Că vine biserică și zâmbește. Ce știi tu ce are omul ăla în gând? Ce are omul ăla? Ce frământări are ăla? Ce știi tu cum se roagă omul la noaptea? De câte ori ai condus mașina plângând? Ai condus mașina plângând vreodată din cauza nepocăinței? Nu din cauza supărărilor, din cauza nepocăinței, din cauza faptului că nu ești acolo unde vrea Dumnezeu să fii, ai ajuns vreodată să fii zdrobit de prezența lui Dumnezeu. Oameni buni, vrea Dumnezeu să ne pune lacuri pe gură. Dacă avem cuvinte de îmbărbătare, să le spunem. Dar dacă avem critici, să le ținem pentru noi. Ai o critică? De-aia am inventat oamenii oglindă. Du-te în oglindă și spune-ți. Dacă ai ceva constructiv, spune. Du-te în lipsă de oameni care să pună gunoi la rădăcină. Du-te în lipsă de oameni care să se ocupe, să crească. E bine, Duhul lui Ioan Botezătorul ar vrea să fie în mine. Eu ar vrea să fie în mine. Că în momentul în care simt că vremea mea se duce și unul crește lângă mine, să mă pot bucura de el. Să zic, avem un Dumnezeu care așa cum a smuls pe mine și m-a folosit, uite că vine vremea că mai smulge. Înseamnă că Dumnezeul meu e viu, răscumpărătorul meu trăiește, Dumnezeul meu încă lucrează! Asta trebuie să fie! Nu să ne dăm în cap, nu să ne urăm unii pe alții, nu! Să fim uniți! Pentru că Dumnezeu e Cel care lucrează, că e prin tine, că e prin tine, că e prin tine! Domnul lucrează! Amin. Și prin Hristos lucra Dumnezeu, într-un mod extraordinar. Și preoții tot au început, tot au încercat, tot au căutat, tot au făcut, tot au... Dar numai nu reușeau. Și la un moment dat, au înțeles preoții ăștia. Că orice împărat sau orice om care are popularitate, ăsta nu poate fi omorât decât din interior. Pentru că, vedeți, mulți dintre voi ați prins vremea lui Ceaușescu. Care dintre voi sau care din poporul român avea curajul să iasă în stradă și zică, bă, mergem și gata, ne facem dreptate, scăpăm de Ceaușescu. Puteai să faci lucrul ăsta? Că puteai. Dar te costa enorm, poate chiar viața. De aia nu făceai. E bine și el, și nu mai el. Toți împărații vremii și toți oamenii ăștia mari au fost omorâți din interior, deci ei au fost trădați. Și atunci preoții au început să meargă, pe la unul, pe la altul, să întrebe, bă. Preoții au sesizat că în momentul în care Iisus zicea, noapte bună, sănătate multă și Dumnezeu să fie cu voi, la corturile voastre. Cu el rămâneau 12 oameni.
Gospodine, zice, dar cine sunt ăștia care tot timpul rămân cu el? Ăștia sunt ucenicii lui, zice. De ăștia nu pot să trăiesc. A, am înțeles. Și când mergea cu miile de oameni, au început să se infiltreze preoții dintre ei. Și se ducea la Petru, așa mergând în urmă. Petru, zice, cum ești? Bine, zice, bine. Cum stai cu banii? Acum mai rău, ce stăm că acum, tot pe drumul suntem, dar nu mai mă duc cu corabia, nu mai vorbește. Dar, slavă Domnului, zice, acum sunt mai fericit. Înainte aveam și nu eram fericit. Chiar acum mă gândeam, când am gândat surorile cu cărăruia, cu cuvintele alea vechi. Hai să fie pocăieri. Cu cuvintele alea vechi, mă, oameni buni. Acum 40 de ani, popor român avea o vorbire mult mai veche, mult mai simplă. N-aveam bani, eram, intram în casă. Tot ce aveam era Hristos. Aleluia. Și aveam o bucurie extraordinară. Ne luam în brațe și ne bucuram și așteptam cerul. Astăzi nu mai așteaptă nimeni cerul, oameni. Că avem de toate. Astăzi ne-am prins rătăcine și ne tragem puterea din lucrurile astea. Înainte tot ce aveam era Hristos. Și înainte când ne puneam pe genunchi, ziceam, Iisuse, ești tot ce am! Toți plângeam pentru că ăsta era adevărul. Așa a ajuns și Petru. Zice, tot ce am aici în față, Hristos, și n-am nimic altceva. Dar bucuros că l-am. Ce auzi, mai răzut niște bani? Zice, acum, ce ar fi, dacă ar fi ceva, dar ce e de făcut? Ce n-ai vrea să-mi vinzi tu nouă pe Iisus? Îți dăm cârciere. Mă, că n-auzi Petru. Iisus? Mă băgați, dă-mă mințele în cap, zice, eu am aici o sabie, zice, am mai tăiat o urechilă, omul zice, nu vă jucați cu mine, și Iisus nu e vânzare. Gata, s-o, am încheiat discuția asta. Gata, cineva nu întreba, gata, nu-i bătat. Fă-ți mai departe. Zice, Matei, cum ești cu bani, ce uite așa? Ai vrea să faci niște bani nouă, zice. Eu sunt turmă, eu vin de la vamă, zice, câți bani am văzut în viața mea, să nu-i mai văd, gata, nu trebuie bani. Întreba rând pe rând, nimic. Numai că la un moment dat, tot mergând ei, tot mergând ei, aud pe unul că la tăsul la bandul, pe tăsul la un bărbuțit. Și mă, dar cine? Ăsta e Iuda, zice, el e cu banul, el strânge, el îi face. Auzi, Iuda, zice, cum stai cu banul? E rău. Așa rău, zice, de când rău? N-ai vrea să faci niște bani? Păi și n-am vrea, zice, cum să nu? Auzi, n-ai vrea să-i vizi tu pe Iisus? Ba da, zice, cum să nu? Care-i prețul? Ce cât vrei tu? Lasă că povestesc de ziua. Și se duce Iuda și stă... Bă, zice, nu-i bine. Iisus nu-i de vânzare, mă, Iisus e... Iisus, el nu-i de vânzare, nu-i de... Numai că Iisus a început să predice și Iuda stătea și-l asculta și se uita la el. Dar Iuda nu mai auzea predicele lui Iisus. Iuda auzea o singură întrebare. Nu-i de vânzare Iisus? Nu-i de vânzare Iisus? Pentru că Iuda a permis acelui gând să-l face. Știți cum e? Era un bătrân în zona Dobricului, poate ați auzit el, din George Lauri. Învăța el că era mai mic și zice, mă, păsările, nu le poți opri să treacă pe deasupra casă. Așa și gândurile. Nu le poți opri să treacă. Dar zice, să treacă. Că dacă își fac cuib, le poți opri. Poți să iei un mătură să mergi să iei cuibul de acolo. Așa e și pe ăsta. Dacă își face cui, ce îl poți opri? Asta se poate opri. E bine, în mintea lui Iuda și-a făcut cui? Preț, preț, că a început să audă bani, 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 bani. Și Iisus, care știa că i-a sosit ceasul și știa că a venit ziua aia în care trebuie să înceapă lucrarea lui, zice Biblia, i-a adunat pe toți în bătaia lui Iisus. I-a pus pe toți la masă. Ascultați ce frumos. Îi pune pe toți la masă, inclusiv Iuda. Privirea lui Iuda era acolo. Și Hristos se uită la ei și spune așa, am dorit? Serios? Cu Iuda la masă ai dorit mult? Da! Pentru că mine nu există fățărnicie și eu îl iubesc pe toți. Dacă tu îmi răspunzi obraznic, eu te iubesc. Dacă tu mă bârfești, oricum te iubesc. Pentru că eu sunt dragoste, eu sunt iubire, eu sunt Dumnezeu. Am dorit mult să mănânc Paștele astea cu voi. Vai, se uită toți. Și noi, Doamne, și ne-am dorit. Vai, Învățătorule, și ne-am dorit. Cum a zice Iisus, am o veste tristă pentru voi. În noaptea asta, unul din voi mă va vinde. Cum adică, zice? Unul din voi se vândă? Cum adică? Stai, cine? Cum? Și dacă Iisus atunci se uita la Iuda și zicea, Iuda, tu mă vei vinde. Atunci puteai să spui, bă, când s-a uitat Iisus la el și a zis, Iuda, ce să mai fac Iuda? O vin peste el, nu știu ce, nu.
Auzi la Iisus. Acela care întinde mâna cu mine. Adică e alegerea lui. Eu nici nu mă uit pe voi. Cine alege? E o alegere. Nu forțez pe nimeni. E o alegere. Cine întinde? Și câteva secunde mai târziu se aude din nou. Iuda. Și zice Biblia, în momentul acela a intrat Satana în el. Pe când a ales. Și a plecat. Iisus, care știa că i-a sosit ceasul, i-a luat pe ucenici, după ce a cântat, s-a rugat, a luat cina, i-a luat pe ucenici și zice Biblia, s-a dus cu ei în grădina Ghetsimani. Unde se ruga el, de unde și-a căpătat putere. Și a zis așa, ne rugăm la o rugătură de piatră, fiecare se roagă. Dar zice, rugați-vă să nu cădeți în ispit. Și Iisus se pune într-un colț, lângă o piatră. Și începe acolo o rugăciune în care cerul paralizează. Oameni buni, au fost câteva secunde în care s-a blocat universul ăsta. Pentru că îngenunchează Dumnezeu. Îngenunchează Fiul lui Dumnezeu, Iisus. Și când îngenunchează Iisus, tot cerul a stat în picioare. Pentru că îngenunchea Cel care a făcut cerul și pământul. Și se pune acest Dumnezeu și îngenunchează și strigă, Tată! Dacă este cu putință, depărtează paharul acesta de la mine. Și mulți se gândesc că se referea la moarte. Nu se referea la moarte. Hristos, ultimul lucru de care s-a temut a fost moarte. Pentru că el avea putere să miră moarte. Dacă acest Iisus s-a temut de ceva, ascultați-mă ce vă spun. S-a temut de păcat. El s-a referit, vreau să mor sfânt. Nu vreau să mor cu păcate de curvie peste mine. Nu vreau să mor cu păcate de beție peste mine. Nu vreau să mor cu jurături peste mine. Dacă ei cu putință, depărtează paharul. Omoară-mă! Du-ți mântuirea până la capăt, dar depărtează paharul acesta de la mine. M-am luptat pe viață de sfințenie. Lasă-mă să mor sfânt! Pentru că Dumnezeu și cu Iisus și cu Duhul Sfânt, una sunt. Amin. Și Iisus Hristos în Duhul, îl vedea pe Dumnezeu Tatăl. Că în momentul în care Hristos se ruga, știți ce făcea Dumnezeu Tatăl? Dumnezeu Tatăl avea un pahar al mâniei în mână. Și cu paharul ăsta trecea pe la fiecare om. Și lua de la fiecare mânia, pula, pârfa, jurăturile, vețiile, nemulțumirile, răutățile, minciunile, de la fiecare lua și paharul se umplea și se umplea. Și Hristos îl vedea în Duhul, pe Tatăl cum strânge toate păcatele lumii întregi. Și a doua oră se roagă, că vede că păcatul este tot mai mare, tot mai mare. Tată! Dacă e cu putință, depărtează paharul acesta! Dacă Tatăl continua să ia paharul, continua să ia păcatul și păcatul și păcatul și păcatul și păcatul. Și toate păcatele lumii întregi au fost adunate în acel pahar. Și a venit cu el deasupra. Și când a fost cu el deasupra, Hristos când a simțit că paharul e deasupra, a zis, totuși, nu vă arăt. Și voia ta să se facă. În momentul ăla, Dumnezeu răstoarnă păcatele lumii întregi, adică le transferă asupra Lui. În momentul în care păcatele lumii întregi au fost transferate asupra Lui, Iisus a devenit vinovat. Iisus devenind vinovat, în grădina Ghetsimani, intră Iuda cu preoții și cu soldații. Cu flacăra. Și zice Iuda, acela pe care îl voi săruta eu, acela e, să știți. Pentru că nu era o felinare, n-are cum să vezi, n-are cum să te uiți, era bestă. Și merge Iuda cu felinare. Și trece pe la fața lui Ioan. Filip. Atanael. Ajunge la Petru. Și când ajunge cu făclia în fața lui Iisus, se uită și zice, Învățătorule, plecăciune ție. Și zice Iisus, Iuda, o sărutare vezi tu pe Fiul Omului. Adică nici măcar atât de imitate n-ai. Adică vin biserică, pace, frate, mă bucur să te văd. Dar acasă faci praf? Când prinzi ocazia la o cafea, îl faci praf? Când prinzi ocazia, n-ai milă?
Dar când mă vezi în față, îmi strângi mâna și zici, frate, mă bucur să fac. Ești un om deosebit, Dumnezeu lucrează pe tine. Dar în momentul în care ai ieșit de pe ușa asta, dai din mână? Bă, nici măcată demnitate n-ai, zice Iisus? Crezi că nu știu ce faci? Doar că Iisus a devenit vinovat. L-au prins, l-au încătușat, l-au dus, l-au bătut, i-au smuls barba, i-au pus o coroană de spini pe cap, l-au îmbrăcat într-o haină roșie, în bajoc. Regele Iudeii. Și a doua zi l-au scos la Pilat. Să fie judecat. Și acolo se întâmplă o profeție care Dumnezeu a așteptat de mii de ani. Auziți? Avea Dumnezeu o durere în inima Lui. În inima Lui. Avea Dumnezeu o durere. Pentru că dacă o căuta ceva Dumnezeu și în vechime, o căutat un om care să facă dreptate, o căutat un om care să fie sfânt, o căutat un om care să fie exemplu. Și Dumnezeu și-a exprimat dorința asta prin proroci. Și Dumnezeu îi spune și lui Ieremia, Ieremio, caut un om! Cu trei răunții în Ierusalimului, caut un om care să facă dreptatea, caut un om care să fie sfânt, caut un om care să asculte de mine. Pe omul ăsta vreau să-l dau ca exemplu, să iau păcatele lumii, să pun peste el și oamenii să fie liberi. Caut un om, Ieremia! Și s-a dus Ieremia și a căutat pe la fiecare casă. Și s-a uitat când erau jaluzelele trase, și s-a uitat când era pe gustinț, și vine la miaza mare, și când era la fân, el era acolo, și când era în mașină, el era acolo. Și se uita Ieremia. Și s-a întors Ieremia și a zis, Doamne, nu-i nimeni. Nimeni care să facă ce spui tu. Și a murit Ieremia. Și a venit Ezechiel și a zis Dumnezeu, Ezechiel, caut un om! Caut un om care să stea în spărtură, caut un om care să citească Biblia, caut un om care să postească, caut un om care să nu-și caute foloasele lui, să caute foloasele altora. Caut un om de ăsta, Ezechiel. Și a zis Ezechiel, eu ți-l aduc! Și s-a dus și-a căutat la fiecare familie. Și s-a întors Ezechiel și-a zis, nimeni, ascultați-vă, dacă Ezechiel era omul ăla, Ezechiel zicea, Doamne, sunt singur. Dar nici Ezechiel nu se vede omul ăla, zice. Nimeni. Și în ziua asta de vine, în ziua asta binecuvântată, de vine, în care Hristos este scos înaintea poporului, îmbrăcat într-o haină roșie, coroană de spini pe cap, bătut, desfigurat, cum zice Ieremia, nu te putea uita la el. În ziua asta de vineri se împlinește profeția asta. Că Pilat îl scoate înaintea lui Israel și știți ce spune Pilat? Iată omul. Și iată omul. Pe care îl caută Dumnezeu cu alte cuvinte. Iată omul care nu a căutat la folosul lui, ci la folosele voastre. Iată omul care a spus adevărul prin piețe. Iată omul prin care Dumnezeu va răscumpăra omenirea. Iată omul. Și omul acesta a trebuit să moară. Și omul acesta a murit pe cruce. Și omul acesta și-a dat Duhul pe cruce. Și mormântul lui, exact cum am citit, mormântul lui a fost pus la un loc. În rândul celor. Numai că Satana face o greșeală extraordinară. Extraordinară. Satana când a văzut că a murit, l-a luat, pentru că are puterea asupra morții, l-a luat și l-a dus în locuința morților. Numai că Biblia aici în versetul 9. Pune pe versetul 9. Asta nu știu Satana. Pentru că oricine e vinovat, moare. Oricine e păcătos, moare. Pentru că plata păcatului este moare. Și Satana a zis așa. Bă, a murit! Înseamnă că e păcătos! Îl luași sub locuința morților. Măcar că nu săvârșise nicio nelegiuire. Nu se găsește niciun vicleșug în gura lui. Asta nu este. O crezut păcătos, e gata, l-a dus în locuința morților. Dar acolo, în locuința morților, acest Hristos a înviat a treia zi. Și a treia zi s-a dus, l-a luat pe Satana, a dat pe el de pământ, i-a luat cheile locuinței morților, i-a zdrobit capul cu călcâiul și zice Psalmul 24, s-a dus la cele porți veșnice. S-a înfățișat înaintea lor. Păi de-aia zice porți veșnice, pentru că porțile alea nu s-au ridicat niciodată, pentru că toți cei morți erau acolo. Și a stat înaintea celor porți veșnice și a zis acest Iisus, porți veșnice! Ridicați-vă capetele să treacă Împăratul Slavă. Aleluia! Porțile alea, pentru că nu m-au auzit niciodată pe nimeni să vorbească. Cine este acest Împărat al Slavă?
Domnul cel puternic, viteazul. Poți veșnice, ridicați-vă capetele să treacă împăratul slavei! Și o zbosul iară, dar cine este acest împărat al slavei? Și atunci Hristos scoate cheile locuiții monstrului. Ce Domnul oștirilor, cel biruitor în lupte este și acele porți s-au deschis. Și el a înaintat spre tronul de slavă al lui Dumnezeu. Și acest Dumnezeu mare, drept și sfânt care avem noi, așa îl văd eu. S-a ridicat de pe tron, s-a dat la o parte și a zis, șez. Șez. Pentru că ție ți se cuvine toată judecata. Toată cinstea, toată gloria și toată slavă. Pentru că te-ai dus între ei și ai trăit o viață exemplu. Te-ai dus între ei și ai biruit toate poftele, toate patimile, toate păcatele. Ai biruit. Te-ai dus între ei și ai trăit exact cum trebuie trăit. De aceea, toată judecata a fost dată Fiului. Fiului. Oameni buni, n-ar fi fost drept. Eu vă spun cu toată... Nu știu cum să spun. Eu mi-asum ce spun. N-ar fi fost drept să mă judece pe mine un Dumnezeu, Dumnezeu Tatăl, care nu știu ce-i foamea, care nu știu ce-i durerea, care nu știu ce-i plânsul. N-ar fi fost drept. Pentru că El din veșnicie în veșnicie Dumnezeu, care nu a avut nicio luptă care să nu piardă, nu a avut emoții la nicio luptă, nu a transpirat la nicio luptă. Pentru că e Dumnezeu și nici măcar nu trebuie să se coboare luptă, doar să se uite. Și lupta s-a sfârșit. Ei bine, judecata a fost dată Fiului. Pentru că Fiul a venit mai mult decât orice zic eu să ne înțeleagă pe Pământul ăsta. Că în momentul în care strigă un nenorocit, Fiul s-aude. Pentru că în momentul în care plângi, Fiul știe ce înseamnă să plângi. Pentru că în momentul în care ești alungat, Fiul știe ce înseamnă să fii alungat, chiar de frații tăi. Pentru că în momentul în care ești disprețuit, Fiul știe ce înseamnă să fii disprețuit. Pentru că în momentul în care ai păcătuit și spui, am nevoie de iertare, Fiul știe ce înseamnă să fie iertare. Pentru că în momentul în care te cobori în genunchi, în cămăruța ta și spui, am nevoie de tine, Fiul știe ce înseamnă să ai nevoie, pentru că Fiul a fost om ca și noi. Și ce îmi place la Fiul este că înainte să se ridice la cer, știi ce îmi spune ucenicilor? Mi s-a dat toată puterea. Mă, oameni, mi s-a dat toată puterea în cer și pe pământ. Cereți ce veți vrea. Pentru că eu sunt Dumnezeu care vă înțeleg. Și orice veți cere în numele meu, vă voi da. Ai nevoie de liberare? Eu știu ce înseamnă să fie liberat. Te voi elibera. Ai nevoie de vindecare? Eu sunt Jehova Rafa, un Dumnezeu care poți să vindec. Te voi vindeca. Ai nevoie de putere? Eu sunt Jehova Ire, un Dumnezeu care lupt pentru tine. Poți să-ți dau putere. Ești singur, ești disprețuit, n-ai pe nimeni. Eu sunt Jehova Shama, un Dumnezeu prezent care poți să fiu pentru tine. O cetate puternică, un tur de scăpare. Cere orice vei vrea în numele meu! Ăsta e Dumnezeul nostru. Și noi astăzi suntem aici în prezența Lui. La cine? Asta a făcut Hristos pentru noi. Dar acum, când urmează cina, ascultați-vă. Urmează o rugăciune. Eu sincer, nu pot să înțeleg pe cei care nu iau cina, pentru că zice, bă, nu știu, simt o apăsare sau simt o... Mă, oameni buni, urmează o rugăciune acum, în care Dumnezeu iartă, că avem un Dumnezeu care iartă. Nu mă interesează câte păcate are. Toate păcatele le poate ierta Dumnezeu. Amin. Avem un Dumnezeu care la rugăciunea asta poate să desfacă orice legătură. Avem un Dumnezeu care la această rugăciune, lanțul grele poate să cadă în locul acesta. Pentru că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu puternic, e călare cu un heruvim. El este cel adevărat. Amin. Care ține în mână sabia Duhului Sfânt. Și poate să tai orice legătură care te ține. Urmează cina, oameni buni. Nu vor trece frații prin mijlocul vostru. Nu va trece un platou de pâine prin mijlocul vostru. Nu va trece un vin prin mijlocul vostru sau un must. E trupul și sângele Domnului. Amin. Și tu ce faci? Nu mulțumesc? Împing? Când Hristos zice, am dorit mult? Dacă un tată din America se întoarce după 20 de ani. 20 de ani nu uită în țară. După 20 de ani se întoarce și are 20 de copii. Și zice, vreau să fac o masă mare cu toți 20. Cu nepoți, cu toți, cu toți. Și face o masă. Pune cele mai îmbelșugate roade. Îl cheamă oameni faini. Se bucură de toate. Bă, zice, toate vreau să fie perfecte. Dar dacă la masa aia, un fiu sau o fiică,
stă într-un colț și zice lumea. De ce? Credeți că tata se mai bucură de ceilalți 19? Nu. Credeți că tata poate să mai stea la masă să râde și să zică e un moment extraordinar? Când în colțul ăla stă cineva care zice nu? Și zice condemn, faceți o bucurie lui Hristos. Adică. Hristos n-a murit degeaba. Noi îl facem de multe ori că a murit degeaba prin faptul că nu ne atingem de sângele și de trupul Lui. Biblia spune, fiecare să se cerceteze. Nu eu te cercetez. Biblia mea nu te voi să cercetez și nici să nu mă mir de ce e tu, cine sau de ce nu e. Biblia spune, fiecare să se cerceteze, dar pe sine însuși. Ne stăm față rugăciune care Hristos, înainte să treacă cu tava asta, Hristos va trece cu tava în care putem să punem toate păcatele. Noi credem că și Hristos iartă. Amin. Că diavolul la biserică, pentru că simțim iertarea de Hristos. Amin. Și pe urmă, după ce rugăciunea asta ne punem toate pe tavă, punând toate pe tavă, transferăm tot asupra Lui, devenim oameni neprihăniți. Pentru că tot ce e rău, se duce. Trece pe tava iertării. Tot! Și noi devenim neprihăniți. Fiind neprihăniți, avem un har extraordinar. Amin. Să stăm la masă cu El. Să treacă Hristos să se încingă. Să ne servească la masă. Și fiecare să luăm din credință privind în ochi. Spunând, cum au spus cei din Apocalipsă. Nu nouă, Doamne. Nu nouă. Ci numele Tău. Pentru că va veni ziua aia glorioasă, oameni. Va veni ziua aia extraordinară în care vom fi în Împărăția lui Dumnezeu cu cununi care nu se vor veșteji pe capetele noastre. Vom avea scris un nume nou pe frunțile noastre. Vom avea trupuri de slavă. Dar știi ce aștept? Eu cel mai mult. Aștept clipa aia care Hristos va trece înaintea noastră. Și atunci, așa văd eu, atunci, fără să spună nimeni, fără să sune nimeni din trâmbiță, noi, de bună voie, vom pune mâna pe cururile noastre și ne vom arunca la picioarele Lui. Pentru că ne vom da seama că nu suntem vrednici că am ajuns acolo. Singurul vrednic de cinste, de laudă, de glorie, este Iisus Hristos, Mielul lui Dumnezeu. Fără să ne spună nimic, ne vom da seama în timpul de la noi că nu merităm. Și în momentul în care Hristos va trece prin fața noastră, ceea ce ne va sări foarte mult în ochi, vor fi cuiene, semnele. Și ne vom da seama că, de fapt, noi suntem câștigați prin semnele alea. Așa că, în această dimineață, eu mă rog din toată inima, Dumnezeu să cerceteze biserica la rugăciunea aceasta. La rugăciunea aceasta, tot ce e rău, pune pe tava iertării. Eliberează-te, omule, de tot ce e rău. Spune tot ce te apasă. Orice te frământă. Pentru că în momentul în care va trece trupul și sângele Domnului, tu să te poți atinge de acestea. Pentru la ieșire din locul acesta, să nu mai curgă prin venele tale sângele tău, să curgă sângele lui Hristos. Să nu mai trăiești tu, să trăiască Hristos în tine. Dar pentru asta trebuie să mănânci și să bei sângele Lui. Haideți să ne ridicăm cu picioare. Mâna cu mine, acela mă va vinde. Oamenii. Dar pe când te vei coborâ tu, împodobit de gloria lui transformată, e atinsă, omul acela se plângă, ne primează, ridică pe